Ce asta? E un fluture. Ce asta? Ți-am mai spus. E un fluture. Ce asta? De ce faci asta? E un fluture! Ce nu înțelegi? Cu voce tare. Astăzi fiul meu a împlinit 3 ani. Am fost împreună în parc unde a văzut un fluture. M-a întrebat de 21 de ori ce este și am răspuns de fiecare dată că este un fluture. Îmbrățișându-l și iubindu-l mai mult. De fiecare dată.